Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi vom face partea a doua cu TNT-urile. Dacă ați văzut prima parte, ați văzut că am testat primele TNT-uri. Am ajuns... Care a fost ultimul TNT? Nu mai țin minte. Cred că a fost... Healing TNT? Sau Trapped? Nu mai știu. Haideți să începem cu asta, cu Shockwave TNT. Nu știu dacă l-am mai testat, oare nu mai țin eu minte, dar haideți să-i dăm. Haideți să-i dăm. De asta poate l-am mai testat. Ok. Cred că l-am mai testat. Da, l-am mai testat, uite aici. Atunci vom începe cu, uite, Trapped TNT. Haideți să îl vedem. Trapped TNT. Ok. Punem. Punem și foc. Tare TNT-ul acesta. Haideți să mergem la Sonic TNT. Sonic TNT. Ok. Cum o să fie asta? Nici nu știu. Ok, se învârte așa. Cred că îți dă damage dacă ești pe survival. Ok. Haideți să testăm. Haideți să testăm. Survival. Punem asta. Haideți să testăm. Nu te aruncă. Ok. O să facem totul pe creativ, că nu vreau să mor. Haideți să trecem la următorul. Ultra TNT. Haideți să vedem pe asta. Ultra TNT. Haide. Așa, ok, haideți să vedem. Dacă vă mai place... Mamă, ce groapă. Ok. Dacă vă place episoadele cu Minecraft și mai vreți să facem, să văd câte view-uri se strângă, câte like-uri, cât se mai abonează. Hai să dăm World TNT și eu o să mai fac și de pe PC și de pe... Haideți să vedem. What? Asta face un... Ok. Face un de la Spice-uri. Hai să vedem asta. Lucky TNT. Nu prea arată, era Lucky, dar... Ok, are un de să zici că e Lucky Block. Haideți să vedem. Și... TNT-ul ăsta îți dă iteme. Uite, a dropat aici. Ok, haideți să-l testăm pe următorul Lava TNT. Astăzi, în episodul de astăzi, o să le testăm pe cele rămase, adică acestea. Și... Oh my god! Holy, ce explozie! Cel mai mare a fost ăla... Care a fost ăla cu cea mai mare explozie? Uite ăsta de aici, dar nu mai știu cum se numea. Cred că ăsta colosalul. La final de clip o să explodăm unul. Vedem Implosion TNT. Haideți să vedem pe asta. Implosion TNT, da. Haide, dăm. Dăm. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god, ce fain. Mai vreau să-l văd odată. Ce tare! Uite, o gaură neagră, un black hole din ăsta. Mamă, ce tare! Foarte fain. Hai să vedem asta. Minecart with TNT. Asta deja e în joc. TNT-ul normal. Și ultimul Trouble TNT.
Mamă, uite. Dacă vreți să ne jucăm cu prietenul meu, o să ne jucăm cu prietenul meu Minecraft și o să-l trollăm cu Trouble, TNT și cu TNT-urile astea. Dacă vreți, dacă să strâng multe view-uri, o să pregătesc acel episod pentru voi. O să-l pregătesc. Chiar o să-l filmez și dacă se vor strânge multe view-uri de ăștia, eu o să-l postez. Dacă vă place, o să îl postez. Ok. Haideți să mai dăm un Colossal TNT. Haideți să mai dăm un Colossal TNT. Oh my god, ăsta e cel mai tare dintre toate, cred că. Ok, fugi. Deja am emoții. Hai, pușcă-l! Pușcă-l! Oh my! Da, deci Colossal TNT. Dacă vreți și voi modul ăsta, este pe Minecraft Bedrock. Puteți să-l găsiți acolo, pentru Minecraft Bedrock. Și dacă vreți o să... Nu trebuie să testăm Minecraft TNT, pentru că ăsta toți îl știți. Și cam mult a fost acest mod cu TNT-uri. Dacă vreți facem alt mod, că există foarte multe moduri cu TNT. Poate îmi recomandați voi unul. Să vedem. Ok. Cam atât a fost acest videoclip. Ne vom vedea în următorul meu videoclip. Pa, pa!